Canicula sau valul de căldură care presupune depășirea temperaturii maxime normale cu 5-10 grade Celsius timp de câteva zile consecutiv poate afecta sănătatea, provocând organismului uman diferite stări de stres, de leșin, insomnii, deshidratare, oboseală generală și arsuri dacă expunerea la soare este îndelungată. Canicula a pus stăpânire pe întreaga țară. La umbră sunt 35 de grade în acest moment și abia poți să respiri, iar la soare mercurul urcă în termometru peste 40 de grade Celsius. Oamenii încearcă să se apere care cum poate de căldură. Cred că aveți pălărie, aveți mâinicile largi. Apoi, știți cum să vă protejați de căldură? Asta e dinainte vreme. De ce? Amunii și poartă nimeni. E urât, dar e sănătos. Ne ascundem că avem tensiune. Și da. Imposibil. Așa, cu lapte rece și cu cacao, cu un ceai fierbinte cu lămâie verde. Așa, încercăm permanent să nu ieșim în soare când este picul căldurii. La pălărie de ce n-aveți ochelari? Pălărie este ecangeantă, dar până când încă nu-i soare, ia câte o pălărie. Nu mă așa ieșit din încăpere, că și pălărie poftim. Vânzătorii de înghețată și băuturi răcoritoare sunt satisfăcuți pentru că încasările li s-au dublat în această perioadă. Cel mai mult vindem apă înghețată și bere. Cine cumpără cel mai des? Înghețată copii, mai vârstnici, apă înghețată, bărbații, bere. Mai dificil este pentru cei care sunt obligați să meargă la serviciu și care sunt nevoiți să dea dovadă de inventivitate pentru a face față valului de căldură. Tare cald, arde soarele tare. Faceți ca să suportați căldura? Ne băgăm sub apă în iazuri, în râpi, în ce mai ies pe acolo, prin sate. E mai ușor, dar știți, facem așa e. Uite că la serviciu suntem, punem condiționerul. Merg mai puțin și pe urmă mă dau iar la umbră. Beau ceai în loc de apă. Ceai cald? Da, ceai cald. Cald? Cald. Beau un ceai cald și nu vrei să bei atât de multă apă. Așadar, soluția optimă de a nu fi afectați de caniculă este de a respecta sfaturile simple devenite deja tradiționale, însă care pot preveni riscul de a ajunge la doctor. Totuși, echipele medicale sunt pregătite să acorde primul ajutor la orice oră. Și în locurile publice sunt puncte de ajutor medical de urgență, deci sunt lucrători medicali, personal medical care sunt dotați cu echipamentul respectiv și neapărat au și apă. Deci în orașul Floriș, dacă e să mă refer, aceste puncte sunt în piața centrală și la gara auto și chiar fac un apel către toți cetățenii în cazul când sunt probleme deci de insolație să se adreseze în incinta centrului mișilor de familie, deci la noi e chiar acum recent am instalat utilaj cu apă potabilă pentru pacienții care vizitează instituția noastră. La moment statistic, la data de astăzi, nu a fost niciun registrat niciun caz de insolație. Este obligator și este foarte de dorit ca să purtăm haine legere, haine confortabile, de dorit, desigur, să fie din stofă naturală, duș rece cât mai frecvent și să fie purtați ochelarii și neapărat să fie acoperit capul și de evitat aflarea sub acțiunea directă a razelor solare în perioada orele 11, orele 17. Potrivit Serviciului Meteorologic de Stat, codul galben de caniculă va lua sfârșit la 15 iulie.